e nașpa că nu se vede și cântă și velea. Valea. Cântă și boalea. Așa. În ăsta Ăla. îi băgăm la spălat. Așa. Ce ne mai trebuiește? Deci, furculiță și cu ăsta îi trebuiește. Cu polănicul. Acum, asta e un cuțit. Da? Mai lăsăm un pic cărnița. Hai să vedem dacă așa. Puțin la lumină. Bună, bună! Ah, ce miros. A ce miroase? Da? A ce miroase? Miroase bine. A? A condimente cu carne. Dar ai mai pus simțitor delicat cu legume. Asta e de găină, nu e de legume. Ah. Așa. Mai mișcăm un pic ca să se facă bine. Da? Și acum punem asta un pic aici. Și penul punem la loc. Așa. Luăm un pic cârpa asta de la bucătării. Facem un pic de ordine cu asta. Așa frumos, la bucătărie trebuie să lucrezi curat. Fetele, dacă se uită fetele la emisiunea mea. Să le zicem emisiunea. Auziți Velea? Auzi ce? Da, mai bine nu-l aud. Da, mai bine nu. Și mai ai vreun mesaj pentru fetele de la bucătărie? Da. Fetelor, după ce terminați mâncarea și mâncați bine, vă futeți un pic. Da? Ce mesaj e ăsta, mă? Da, mă. Un mesaj să le înveți ceva de bine. Adică, da, e bine și asta, da. Un mesaj de bine. Să vă spălați. Asta, da. Dar cum să spune, în ce sens? Să vă spălați, adică pe mâini, să vă prindeți părul, să fiți curate. Și la sub braț să vă radeți și la păsărici. Va bine? Așa. Da, văd că vorbești italiană. Ai făcut cursuri de bucătărie în Italia? Nu. Cum nu? Păi italiană de unde ai învățat? Italiană am învățat acum un an jumate. Unde? Aici, în Italia. Cum aici, auzi, că tu nu ești în Italia. La unde sunt? În bucătărie? Aici, în bucătărie. Mă scuzați un pic. Cred că mi s-a rupt mânerul. Ai un sfat pentru femeile care sunt în aceeași situație ca tine, cu mânerul rupt? Da. Femeia când are mânerul rupt la oală, a doua zi, dacă gătești seara, nu? Și s-a rupt mânerul, mâine dimineață puși la piață și ți-ai altă oală. Îți iei altă oală, frumos. Eu cred că cărnița trebuie oprită. Așa. Luăm cărnița. Aruncăm. Allora. Punem asta frumos aici. Frumos. Luăm un funduleț. Fund. Așa. Îl punem la măsuță. Așa. Acum ne luăm ce-am gătit. Da, punem fundul pe masă. Da, punem fundul pe masă
Și apoi punem oala aici. Și dacă... Oala o pui pe fund. Da, oala o pui. Dacă te arzi la fund. Și acum uitați-vă un pic aici. Cum arată? Arată bine. Da, că zici după aia. Așa. Și acum ne luăm instrumentele, adică furtulița și colonica. Așa. Și și luăm cărnița. Da, cu mâinile iei carnea și mi pui mie în farfurie. Nu, deci furtulița se pune. Așa să învețe fetele de acasă, da? Să înveți. Abia dacă sunt spălate pe mâini, e bine. A, deci pot și cu mâna. Da, dacă se spală. Și pentru alea nespălate? Și pentru alea spălate se ducă în Hristosul mamilor. Da, mă scuzați. Asta e expresia pentru alea nespălate. Dar Și tu... nu vă lingiți mâinile. Doar după ce mâncați. Să lingeți unde este mâncarea. Pe unde? No. Farfuria? Te referi? Și acum cameramanul vine un pic mai aproape. Da. Și se uită cum punem un pic de sos, așa. Ce ai pus în sosul ăsta? În sosul ăsta am pus sare. Nu, am pus apă. Apoi sare. Un pic de... Da, mie nu pui pierde. Allora, am pus apă, am pus sare, am pus delicat. Am pus... Ce bine arată. Am pus delicat de găină. Așa, de legume. De găină și de legume. Așa. Am pus usturoi. O căpățină de usturoi. Căpățină? Da, un trunchi. Usturoi. Așa. Așa. Dar mămăliga s-a ieșit bine. No, mămăliga a ieșit un pic nașpa pentru că am pus prea multă făină. Așa. Cu bucătăria. Și acum am terminat ăsta cu toată luală. Așa. Așa. Și înainte să începem să mâncăm, un ultim mesaj. Și înainte să mâncăm, un pic, o secundă. Înainte să mâncăm, vă urez poftă bună.